așa de bun. Cum vrei, poți să-ți încioare dacă. Noroc. În primul rând, să facem cunoștință cu oamenii. Cum te cheamă? Marușani Canor. Și râzi. Mă uci balai. Pe TikTok mai mulți te cunosc pe tine ca lâsăi. Dașa. Deși Și te pare că ești. Bă, apolo. Cum pot să te ghici dacă slâsă? de atât. E mâna din cap. Tu faci muzică, da? Eu Da. fac muzică, da? Și o asculți? Dar tu cum crezi? Cred că da. Dar tu o asculti? Eu fac cu tine muzică. Am dar și de așa întrebări. Și vreau. De mult ești lăsăi. Eu? Da. Când m-am născut, tot m-am născut lăsă. De la naștere? Da. Da. Dacă s-ar da o alegere între muzică și păr, ce-ți alegi? Muzică. Dar ții dacă ți-ar da între alegeri lăsă sau muzică? Și ai alegi. În amândouă cazuri fac muzică. Tu ești lăsă? Dar tu ai păr, da? Da. Cânti cu amintiri rămân. Rămân amintiri. Rămân. Tu cânti acolo. Rag. Și merge? Nu, și timp pe loc. Are 100.000 vizualizări pe YouTube. Da, cu fotografie numai. Te-ai simțit star? Nu. Poză? Autografi? Nu. Nu am nevoie. Dar cine te privește? Care au de privit? Și mult ai să mai faci muzică. Cred că de ghe să începe. Ai să începe, da? Eu Ei? am un cadou. Da? Și eu tot am un cadou. Stai de întâi eu. A putut din tâie. Așteaptă. Ține. E cadou? Tu-mi dai cadou meu. Ia-mă eu tău? Faci clip? Faci clip. La Rămân amintiri. La rămân amintiri facem clip. Și la un moment dat, dacă este posibilitate, că am sponsori care ar să vrei să investească ceva în video nostru și noi facem reclamă întrânsul. Da, clipul ar fi filmat în calitate profesională și acolo, Iana, se poate găsi sponsori. Mulți?
Tu ești și nu știi sus. Eu am trecut. IQ, test. Да? Не долбоеб? IQ. Есть конторец, știi? Нет нигде. Кто ты такой? Музыка, faci. Și? Faci TikTok-uri. În fiecare zi. Cu muzică. Cu tot. În afară de beșeni, răgăituri, pornuhă și ea și nu-mi place nici râsuri de astea. Ești învechit. Da, eu sunt cu o epocă în urmă. Încă aprind foc cu chetrile. Sunt țărnici. Iha. Da. Eu credeam că da, sunt și brichete. Da, și clip vreți. Rămâne secret. Nu putem spune la un moment dat ce clip este, pentru că să nu afli auditoria noastră care este la moment, dacă este și care este. Dar oricum este și eu cred că ar fi foarte interesant clip video. Din părerea mea, tu, părerea ta care o de la scenariu, de la video și la care te-ai făcut. Сейчас și în video. Tu ieși? Nu pe tot locul. Nu e толкантик, dar. El lui Grigori Volcan. И furat e cantic totuși. De ce? De ce nu? Te ți-ai lăs să-i fură? Nu mai mult decât ești locoș. Da. Tu îmi dai mai întrebare sau singur ți-ți răspuns? Eu te întreb. Cam huiova întreg, tu nu știi și îți dai întrebări. Și ați filmezi așa, dar n-ai idei de întrebări. Și ați faci pauză între fiecare întrebare și nu ești pregătit pentru a lua un interviu de la un om. Eu sunt Tu ești pregătit, da? Da. Ți-ți pare că și-ți freestyle-ul tău de TikTok și așa de repede alcătuiești niște întrebări și ați știi bălbăi și nu știi și cu tine, da? Eu fac freestyle-uri. Da? Da. Tu faci? Tu faci. Cum? Dar tu cum? Așa? Așa? Normal. Și când ce mai scoți? După asta, care a fost lansat în 2 decembrie, Da. după asta, următorul unul solo, numai eu am să cânt, și după asta n-ar și unul care te petrec acasă. Și ai să petreci pe cineva acasă? Da, Cine? pe o fată. Ai iubit? Am iubit. Dar tu ai iubit? Nu. Cine să te iubească pe tine? Deși ți-a început să vă ocupați cu TikTok-ul? Nu vă rușine? Eu a fost rușine, eu crescut păr. Și de asta faceți? Vezi că n-am păr în cap. Vă De la vorbești asta că ne-ți rușine. acolo lumea de rău, vă scrie. Și la scrie. Și puteți să-i spuneți lor. Mulțumesc de susținerea voastră. Haterii cei mai buni fanați. Da? Da. Fiecare om care scrie de rău, el e mai tare cu interesant să vadă fiecare video următor care iasă de la mine.
decât unul de steană care pur și simplu îi place de mine, dar el nu se uită tot timpul. Dar haterul el așteaptă numai momentul steană că să vadă ceva de rău și el urmărește tot. Da, cânti cu nume. Faceți? Tu вообще ești debil sau ești debilă? Faceți? Nu? Faceți, nu? TikTok, am văzut. Apă ați văzut, dar și mai întreg dacă ai văzut. Faci? Bă, Ce? tu și ne vezi că îi fac? Faci? Fac. Da. Cu numele meu. Faci? Cu numele tău este. Încă o dată. Încă o dată pe mine mă zăibește tot huineaua astiană care el își caută în comentarii că să fac nume cu numele lui, cântic, dar el dar este acolo, Leana, că lui Elene să șadă și sunt și să vadă că dacă este sau nu. Așa că dacă tu nu ești la șară, trebuie din tâi să te uiți dacă este și apoi să zici că faci sau nu faci. Faci? E făcută, ori tu auzi în gură. Cum ești? Eu sunt Miș. Cu grișa, blea. Miș? E făcut. Bun. La... Eu, dacă vreau, să comand un cântic la tine. Da, dacă vrei să comanzi un cântic de la mine, eu îl fac în diferite stiluri care tu vrei, melodii, mixing, înregistrare, alcătuit, fiecare temă care o ai tu la momentul dat. De exemplu, te le-a pădat fata, ori dacă te-a izmenit fata, sau dacă e chicat într-o groapă și nimeni nu-ți dă mâna, și tot așa de gen, și vrea personalitatea dată care dă comandă de cântic. Textul el îmi spune situația care lui vrea să o descriu un cântic și la momentul dat eu fac cântic despre tot ce vrea el. Da, alte cântici ai? Nu mă le dat. N-am înțeles. Să faci cântici dacă te le dat fata, dacă e chicat într-o groapă. Nu mă le dat. Tu ești debil? Cântici. Dacă eu zic ceva, faci? Cânti, dacă tu zici ceva, Da. fac. Da, e ca despre ceva cântic încă n-am făcut. Nu poți, adică. Numai despre ceva? Da? Tot cânticul se repete numai ceva? Dar la radio ați fost? Da. Și unde? La radio. Ești? Da. Și cânt acolo? Nu, la radio nu cânt. De ce? De atâta că la radio îți vorbești. Nu. Cânticul. Încerca să-l trimiți la radio. La radio e trimis. Dar la noi în Moldova nu-l primești. De ce? De atâta că la noi este cu mătru. A cui? Pohui acui. Cu mătrul lui Pașa Parfeni, cu mătrul lui Anatol Melnic, cu mătrul lui Satoshi, fiorul lui Anatol Melnic, fixa lui Ionel Listrati, tațul lui Morgenstern și tot așa. Și e acolo. Și acolo, la un moment dat, apoi, ca să ajungi, nu mai poți să ajungi. Din cauza că Idamo îți de mult timp în industria muzicii și banii de la dâns și Idamo ușor se duc spre radio. Dar la noi, ca să ne iei piesa la radio, trebuie din tâi să ajungi la un nivel mai mare, că să aibă de unde smulgi. Înțelegi? Păi ai 100.000. Dar pe ea 100 cu metri. Și tu ai 100.000. Și eu 100 cu metri. Concerte ai? Faci? Când ai să faci? Eu cred că pe bază în maximum 2 luni de zile, cred că am și primul concert. Tu cum crezi? Până de anul nou, posibil. Cine din Moldova, din muzicanți îi cunoști? Firon, Pizdos. Cadi Câine, Pista nu știu. nici eu.
Eu cântat cândva, dar nu mai cânt. Nu mai cânt. Da. Andronache. One Love. Andronache. Și Andronache, One Love. Varștern, cum îl chem cel? Warstein. Varstein. Fiorul Frankenstein. Știi vreun cântic de-a lui? Da. Pitete. Poți să cânti un cântic de-a lui? Bucat? Eu sconcină. N-are așa cântic. Nu? Nu are. Ушла ты теперь с другой. Înseamnă că m-am greșit. L-a lăsat fata să-ți la alta. Da? Bravo, fata. El așa a cântat. Spate să mă duc să fut din gheti. Amu? Da, dar eu sunt tapci. Eu tot. Mă duc doar să caut gheti. Mai stai o leapă.